Salutare lume, eu sunt Răzvan, prezentatorul de astăzi și bun venit pe LGS Skyblock. Informații pe acolo, o să primiți bun. Deci ownerul este Năstăsescu, cel cu skin de Skrillex, o să-l vedeți. Uitați-l și acolo pe domnul Năstăsescu. Bun. Warp Parkour, shop-ul Diamante, Warp Premium Shop, Warp Parkour. Bun, hai să mergem spre shop. Aici este shop-ul. Ui, l-a dat o leacă pe Frank Năstăsescu. Bun, ăsta ne vinde mâncare. Ăsta ne vinde head-uri de uităruri sau ce mai este pe aici. Ăsta ne vinde sapling-uri pentru casă, pentru lemn, chestii. Aici este o armură de leather de cumpărat, ieftină, zic eu. O faceți în 5 minute. Bun, aici avem găleți de toate felurile, slab-uri, șine, oruri, quartz. Hai bă, cred că-ți bagi joc de mine. Gata, lasă-mă. Așa, quartz și mescuri. Da, bun. Aici materiale. Redstone. Masă de enchant. Una. Stairuri, din câte văd. Lână. Și lână. Ok. Bun. Acum, regulile le veți găsi la o cărticică care o să vă apară pe aici. Și acum să trecem la Warp Parkour. Bun. Scrie slash home ca să te întorci la ultimul checkpoint. Acesta este levelul 1 de la Warp Parkour. Bun, să mergem. N-am să fac parcurul deoarece nu sunt bun. Vă las pe voi să descoperiți chestia asta. Bun. Slash home e spawn-ul. Sau slash spawn. Bine. Shop cu diamante, Warp Premium Shop. Premium Shop. Deci caboșii. Bun. Bonus point-uri și chestii. Bun. Și tot un bonus point shop. Bun. Eu am fost Răzvan. Din nou. Acela a fost Năstăsescu, care este și în prezent. Și eu sunt în prezent stream. Da, bun. Salut.